Hello guys! Astăzi o să vă arăt cum mă pregătesc eu pentru liceu. Prima oară încep să mă machiez și îmi dau forma spencelor cu gelul de la Got2b, iar apoi mi le umplu cu creionul de la Benefit și mi le conturez cu concealerul de la Tarte. Iar apoi mă dau cu acest BB cream de la Dior și cu un alt concealer de la Tarte. Am și conturez fața ca să arăt și eu au. Iar după vin și setez totul cu această pudră, care este puțin mai light decât cea de la Huda. Iar după vin și mă dau iar cu contur prăfos, dar și cu blush. Îmi perii puțin și genele și îmi conturez ochii cu un creion negru și după ultimul pas îmi fac buzele cu un creion de la Rare Beauty și un ruj care nu știu cum a apărut la mine în cameră, dar e foarte bun. Mi-am despletit și părul și nu vă luați de tricou meu pentru că l-am udărit cu pudră, iar după mi-am crepănat puțin părul ca să arate totul uniform. După m-am dat și cu puțin parfum, bine, puțin mai mult, dar nu contează. Bun, și cam așa m-am și îmbrăcat, v-am arătat și gentuța mea cu cel mai drăguț la Bubu, deci efectiv îl ador. Și gata, la liceu. Bye!